Găinile, ca mai toate păsările, au fost înzestrate de la natură cu un puternic instinct matern și o extraordinară abilitate, clocitul. Chiar dacă de-a lungul timpului, găinile au fost crescute din ce în ce mai mult în sistem intensiv și artificial, ele și-au păstrat acest instinct oferit de natură pentru perpetuarea speciei. Totuși, găinile din unele rase hibride nu mai cad cloști. Iar la alte rase precum mătase japoneză și Pekin, clocitul are o incidență crescută, iar mamele sunt excesiv de dedicate clocirii și îngrijirii puilor. Găină care decide să devină cloșcă zile întregi, chiar săptămâni la rând, nu știe că e suficient doar 21 de zile, nu mai contribuie la producția de ouă. Cloșca poate deveni, ușor de înțeles, destul de neliniștită și chiar temperamentală, cu tendința de a ciupi cu ciocul pe oricine se apropie de cuibul în care aceasta clocește. Este nevoie de o persoană curajoasă care să încerce să scoată ouă de sub ea. Cu certitudine, ouăle incubate ce nu au fost fecundate nu vor ecloza, iar acest aspect este o pierdere de vreme pentru a rămâne cloșcă. Dar aceasta nu cunoaște acest aspect și își va continua sarcina clocitului cu dedicare. Efecte dăunătoare ale clocitului. Statul pe ouă continuu al cloștii poate fi în detrimentul cloștii și a celorlalte găini din ogradă. Găină care clocește și așteaptă pui își poate neglija nevoile, compromițându-și într-o manieră serioasă starea de sănătate. Cloșca poate fi reticentă la a se ridica de pe ouă chiar dacă aceasta trebuie să se hrănească sau să bea apă. Cum cloștile sunt practic în același loc mai multe săptămâni, acestea se pot infesta cu paraziți externi, în special în lunile calde ale anului. În gospodăriile cu un număr limitat de cuibare poate fi dificil pentru găinile ouătoare dacă unul din cuibare este ocupat continuu. Acest lucru poate duce la agresiuni, spargerea ouălelor, iar cuibarul devine foarte murdar, toate acestea ducând la întreruperea armoniei din coteț. Încurajarea clocitului. Clocitul nu este neapărat un lucru negativ. Până la urmă este nevoie de ouă care să eclozeze pentru a înlocui stocul de găini sau pentru sporirea numărului acestora. Ce poate fi mai natural decât o găină să-și facă treaba învățată de la natură, decât că ouăle să fie incubate artificial? Dacă iei în considerare încurajarea unei găini să-și clocească ouăle sau ouăle fertilizate de la alte găini, există niște pași simpli care pot fi urmați pentru a încuraja clocitul și a avea rezultatul scontat. Așezați cu atenție câteva ouă artificiale într-un cuibar pentru a testa capacitățile de mamă a găinii ce va deveni cloșca. Cuibarul trebuie să fie ferit de celelalte găini, precum și de vulpi sau alți prădători. Nu este neobișnuit ca o găină mai dominantă din ogradă să alunge cloșca de pe ouă, acestea răcindu-se, iar în final să moară. Îngrijirea cloștii. De îndată ce găină dă semne clare că a devenit cloșcă, nu trebuie foarte multă vigilență pentru acest fapt. De obicei, cloșca părăsește cuibul doar o dată sau de 2 ori în decurs de 24 de ore ca să se hrănească, să bea apă și pentru defecație. Trebuie să vă asigurați că aceasta are acces la mâncare și apă, altfel cloșca se poate îmbolnăvi în cazul în care nu bea apă mai mult de 24-48 de ore. Poate fi necesar ca aceasta să fie ridicată cu forța de pe cuibar și să fie dusă la apă și la mâncare. Deși accesul la apă și mâncare trebuie făcut astfel încât cloșca să depună cât mai puțin efort, este important să rezistați tentației de a așeza mâncare în cuibar. În caz contrar, cloșca va fi descurajată să mai plece din cuibar și va începe chiar să murdărească ouăle. Pentru a reduce riscurile asociate cu activitatea redusă și a infestării cu paraziți externi, este important să verificați cloșca, iar dacă este necesar să-i administrați tratament corespunzător. Cloșca poate va slăbi, iar creasta îi va arăta palidă,
Alte semne că aceasta își ignoră propriile nevoi nutriționale din timpul clocitului. Cu puțin noroc, 21 de zile mai târziu cloșca va fi recompensată cu pui, iar dumneavoastră vă veți putea bucura să vedeți cum mama natură și-a făcut datoria și cloșca își va crește pui. Întreruperea stării de clocit. În cazul în care nu doriți pui, sau ouăle găinilor dumneavoastră nu sunt fecundate, este necesar să vă descurajați găinile să devină cloști. De îndată ce o găină devine cloșca, este destul de contagios pentru restul. Adunatul oalelor din cuibar este important, dar nu și soluția problemei. Semnele că o găină devine cloșcă pot fi subtile la început, urmăriți acele găini care petrec din ce în ce mai mult timp în cuibar. Acestea pot deveni temperamentale și chiar vă vor lovi cu ciocul. Se poate observa că acestea își jumulesc câteva pene de pe piept pentru a crește confortul cuibarului. Pentru a descuraja o cloșcă de la clocit, este suficientă de cele mai multe ori blocarea accesului la cuibar și să-i se ia ouăle. Pe de altă parte, există cloști cu instinct foarte puternic, iar acestea trebuie ținute câteva zile în alt loc, dacă este posibil, mai răcoros. Schimbarea mediului ar trebui să-i distragă atenția de la a sta pe ouă toată ziua. Nu întârziați cu întreruperea stării de clocit. Cu cât această întrerupere se face mai târziu, cu atât va dura mai mult ca găina să reînceapă.